Pentru că bem niște vin roșu. De ce merge mai bine la friptură ca vinul? Ceva pentru inimă. Bine, atunci am să vă un nou. Crăcănici. Mâncă toată aia, mai doarme la noapte. Nu mănâncă. Papa bun! Măi, măi, Floricel! Ce adorabil e, nu-i așa? Nicio altă pastă de dinți nu oferă protecție antibacteriană superioară protejând împotriva tuturor acestor afecțiuni dentare. Protecție imbatabilă. Perfect, fiindcă zâmbetul joacă un rol important în mâncarea. Colgate Total, protecție imbatabilă pentru o gură sănătoasă. Colgate, marca cea mai Crăcănici. recunoscută de medici dentiști din România. Primește! Ingrediente de calitate, cereale, lapte, ciocolată, Barnu, gustarea micilor exploratori. Parcă o mănâncă pe toată. Coși și mere și căpșune. Iar din pădure, mure și afine bune. Încearcă noile prăjiturele, Barney fructe de pădure. Întotdeauna iubit florile pentru mirosul și frumusețea lor. Da. Deși am o viață plină de evenimente, deodorantele Gero Vital îmi oferă prospețime. Puișoară mamei. Ce frumos papă ciocolată. Op, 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 op. Nu. Gata.